Oana, bine ai venit! Îți mulțumesc că ești cu noi azi, cu mine. Bine te-am găsit, Teo. Mă bucur să fiu aici. Ești prima invitată la conversațiile Ignite și scopul acestor conversații este să punem lumina reflectoarelor pe femeile lider și să învățăm de la ele care sunt perspectivele lor despre leadership și care sunt definițiile lor despre leadership, astfel încât să putem să ne uităm prin cât mai multe lentile la termenul ăsta și ce e în spatele termenului de fapt. Noi două ne știm de mult timp, de când eram, 6-7 ani, poate și mai mici. Da. Dintr-o altă viață. Dacă te-aș cunoaște acum pentru prima oară, cum te-ai prezenta într-o propoziție? Mă văd cu multe, neapărat fațete, dar cu multe bucățele așa ca un puzzle. Sunt o femeie de business, dacă vrei. Probabil că așa mă percepe lumea care nu mă cunoaște. Vin din zona de comunicare, în sensul că eu am terminat jurnalismul, dar am plecat repede cam în momentul în care presa scrisă a început să moară și m-am dus de cealaltă baricadă, adică în zona de comunicare, marketing. Și sunt într-o zonă în care, culmea, lucrez foarte mult cu bărbați. Adică eu, împreună cu echipa mea, facem comunicare pentru zona de tehnologie. O zonă care are foarte mulți lideri bărbați. Asta este partea mea profesională. Mai este și partea, dacă vrei, personală, unde sunt mamă, am o fetiță de 6 ani, care în curând va merge la școală. Sunt româncă și sunt mândră că sunt româncă, deși am avut ocazia și lucrez în special cu foarte mulți oameni din afară. Avem foarte mulți clienți, în special din state, din, să zic așa, leagănul comunicării și marketingului. Și culmea e că noi, o echipă în majoritate făcută din femei, reușim să lucrăm cu ei și să-i facem să aibă o nouă perspectivă cumva europeană, dacă vrei. Conduci un business, ești căsătorită, ai un copil, câteva bucățele mari, nu, din puzzle-ul despre care vorbeai. Ai mai adăugat și altceva? Mai sunt pasionată de tot ce înseamnă comunicare și a folosi comunicarea pentru a ajuta ceilalți oameni. În general îmi place să mă implic în proiecte de CSR, în proiecte care ajută în special tinerii să se deschidă, să vorbească. Sunt lucruri pe care, din păcate, nu apuc să mă implic atât de mult pe cât mi-aș dori. Colaborez cu câteva asociații din zona de antreprenoriat care au programe pentru tineri și asta este o zonă care, să zic așa, e o zonă pe care mi-ar plăcea să o dezvolt într-un viitor. Deocamdată business-ul, zona de antreprenoriat și familia mi ocupă 99%, îmi rămâne 1% pentru altceva, dar cred că în viitor o să mă duc mai mult pe partea asta de sharing în comunitate și ajuta în special generațiile tinere care vin să evolueze, să își găsească cumva direcția în viață. Ce te conduce? Cred că zona de empatie, din nou menționez comunicarea, pentru mine ăsta e un aspect definitoriu și cred că e partea care se regăsește în fiecare bucățică și pe care eu pun foarte mult
accent, adică trebuie să fii autentic în conversațiile cu ceilalți, trebuie să fii autentic în ceea ce faci și trebuie să găsești modalitatea prin care să reușești să ajungi la un numitor comun. Ăsta e, să zic așa, un vector pe care eu încerc să-l urmez în toate direcțiile din viață. Vine și din, să zic așa, formarea mea profesională, pentru că, cum ziceam, am terminat comunicare. Eu când eram mică, vroiam să mă fac reporter de război, apropo. Și aveam ideea asta că, măi, atunci când se întâmplă niște lucruri mai puțin bune, cineva trebuie să vină și să le scoată la suprafață și să le arate celorlalți. Acum, partea asta de a scoate lucrurile la suprafață și de a le comunica, evident, nu e doar legată de lucrurile mai puțin bune, dar se pare că a rămas așa în felul meu de a fi și în rolul pe care l-am în diversele bucățele de puzzle. Și din felul în care mă definesc ceilalți sau mă percep, se pare că ăsta e rolul meu, știi? Omul care găsește lucrurile care sunt mai greu de prezentat, de scos la suprafață și reușește să găsească o metodă prin care să le prezinte, să le aducă în lumină. Eu ce aud din tot ce îmi spui e că i-ai dat o formă potrivită pe măsură ce ai crescut. Și că o aduci în diverse moduri, în toate bucățelele astea în care tu operezi. Mă uit că cred că suntem cele mai multe dintre noi, femeile, ne place să operăm în mai multe bucățele. Îmi place uneori să spun că ne place să purtăm mai multe pălării. Și mă întreb dacă sesizezi care e provocarea de a purta aceste pălării, de a jongla între aceste bucățele de puzzle. Jonglatul cu pălării e foarte consumator de energie și de timp. În general, în viață, e bine, cam în tot ce faci, să ai un focus. Cred că la capitolul focus, pentru o femeie e destul de greu să și-l găsească. Cred că e cumva și presiunea societății, dacă vrei. Cred că suntem în momentul în care trebuie să arăți performanță pe toate planurile. Adică dacă ești o femeie de carieră și vrei să fii percepută ca atare, trebuie să arăți performanță. În același timp, dacă ești o femeie, să zic așa, lider, există această așteptare că trebuie să fii și o femeie, o mamă foarte bună sau o soție foarte bună. E foarte multă presiune, mi se pare, din foarte multe direcții. Probabil că trebuie să găsim cumva un echilibru și să înțelegem că de cele mai multe ori nu trebuie să le ai neapărat pe toate sau nu toate trebuie să funcționeze perfect și e ok să fie așa. Sau că poți în diferite etape din viață să te concentrezi pe una sau pe alta. Mă gândeam zilele trecute, uite, la generația mamelor noastre, da, din mamele anilor 70-80, care, culmea, mi se pare că făceau asta mult mai bine decât noi. Adică erau femei, multe dintre ele care își depășiseră condiția, nu știu, veniseră, făcuseră studii, plecaseră de la țară, erau mame, aveau de obicei cel puțin 2 copii, aveau și o carieră, aveau și o meserie pe care o făceau de dimineața până seara. Nu aveau toate ajutoarele pe care le avem noi, să zic așa, nu știu, bone, tehnologie, și reușeau să jongleze foarte mult cu ele.
Pe de altă parte, cel puțin în generația mamei mele, am observat că a existat o plată acolo undeva în spate, știi? Cumva au făcut asta și au făcut-o bine, dar pe ele, ca ființă, ca persoană, le-a afectat destul de mult. Și cred că lucrurile astea s-au văzut așa mai spre cum au înaintat în viață. Pentru că și-au dat seama că, nu știu, n-au avut timp să se gândească la ele, la misiunea lor, la structura lor, la ființa lor, să-și hrănească sufletul, știi? Și cred că trebuie să învățăm din asta, pentru că acum mi se pare că suntem într-un moment în care lucrurile se întâmplă cam la fel, un pic mai polished, adică, ok, vorbim despre feminism, libertate, dar pe de altă parte există o presiune invizibilă pe care femeile încă o simt. Și din păcate, în România, și mă rog, nu doar în România, încă se mai perpetuează niște lucruri și către fiicele, fetele noastre. Adică în continuare o fată trebuie să fie într-un anumit fel, trebuie să se comporte într-un anumit fel, sunt încurajate să ducă spre o anumită carieră și așa mai departe. Mă întreb cât de mult luăm noi și acceptăm noi această presiune. Foarte mult. Și care devine rolul nostru în a perpetua ceva diferit. Această înțelegere de care vorbeai, că poate există momente în viață când te concentrezi pe anumite bucățele din puzzle sau porți o anumită pălărie, să acceptăm și să înțelegem că nu toate funcționează perfect și că avem o viață la dispoziție să meșterim cumva la a aduce echilibru între bucățile astea. Da, clar preluăm. Cred că ne construim ca atare, cum ziceam, vine din copilărie, din felul în care interacționăm cu diverse zone sociale. Cred că, în primul rând, trebuie să conștientizăm. Nu cred că toate conștientizăm ce ni se întâmplă. Cred că ni se pare că așa e normal. Trebuie să reușim să jonglăm cu toate și dacă ratezi într-o zonă e o mare problemă și nu compensezi neapărat cu faptul că ești foarte ok în altă zonă. Deci, în primul rând, cred că trebuie să existe o conștientizare. În al doilea rând, cred că trebuie să se discute despre asta mult mai mult. Sigur, există tot felul de programe politici, se vorbește de gender equality, feminism, dar sunt așa la nivel de PR. În realitate și ce se întâmplă, nu știu, la locurile de muncă sau în societate, așteptarea există. Adică în continuare se așteaptă ca tu, ca și profesionist sau angajat în orice domeniu ai fi, femeie, să performezi foarte bine, chiar și după ce ai născut și ai un copil de un an acasă. Chiar și știind că tu, ca femeie, ai niște dezavantaje în ce privește, nu știu, nivelul salarial față de alți colegi bărbați care se presupune că evoluează mult mai ușor. Și chiar și fără susținere. Și la capitolul ăsta, și când zic susținere, mă refer susținere de pe toate planurile. Adică, în primul rând, cred că mediul familial, familiile în general ar trebui să încurajeze mai mult femeile care își doresc, nu știu, să fie lideri într-o anumită zonă. Știi, e vorba aia că în spatele fiecărui bărbat de succes se află o femeie care l-a susținut dincolo de a-i călca cămășile. Așa și în cazul femeilor. În general, am observat că femeile care reușesc să devină echilibrate, adică să se simtă ok chiar și cu jonglatul ăsta de pălării, sunt femeile care au în spate un bărbat care înțelege asta și care le susține și care poate compensează pe anumite locuri. Dar nu cred că toți fac asta și cred că asta e o conversație pe care trebuie să o avem nu doar între noi, între femei, ci și între femei și bărbați sau în societate în general.
ca să înțelegem că, cumva, dacă ne dorim egali sau să avem aceleași șanse, e bine să ne susținem reciproc. Discuția a ajuns destul de mult, adică stăm destul de mult în zona asta de femei, bărbați, împuternicirea femeilor și ai menționat discursul ăsta care se întâmplă în viața publică, nu să spunem, legat de gender equality și mă întreb cât de mult și asta și acest discurs creează presiunea de care vorbeai puțin mai devreme. Și cred că cred că poate fi subiectul unei conversații cu totul separate, să ne uităm la, până la urmă, cum e mai bine. Vorbeai mai devreme de mamele noastre și ai spus despre faptul că o făceau mai bine decât o facem noi azi, dar au plătit un preț. Și cred că e o discuție atât de amplă și de delicată, adică are nevoie de delicatețe în abordare, pentru că de multe ori push-ul ăsta de împuternicirea femeii se face tot pe hai să vii să faci mai mult, hai să fii mai mult, hai să poți mai mult. Și mă întreb cât de mai bine ne e cu treaba asta. Cred că cumva diferența ar trebui făcută la nivel micro și mai mult în acțiune decât în vorbit despre asta. Cred că nu doar vorbitul e important, cred că e important să și înțelegem că suntem ființe umane cu toți, indiferent dacă suntem femei sau bărbați, și că partea asta de echilibru interior și de sănătate mentală, mai ales cu care ne confruntăm în perioada asta foarte, foarte agitată, e foarte importantă. Și aici e o zonă unde cumva fiecare trebuie să lucreze, dar cred că mulți nu știu cum. În primul rând, trebuie să conștientizezi că ai o provocare și apoi trebuie cumva să ceri ajutor sau să-ți dai seama că există soluții și că sunt oameni care te pot ajuta pe diverse paliere. Pe tine ce te ajută să te echilibrezi? Asta este o zonă pe care îți mărturisesc că am început să o abordez, să o conștientizez că apare o nevoie de echilibru târziu în viață, deci undeva peste 30 de ani, după ce m-am căsătorit, după ce am avut un copil. Înainte, pentru că focusul era mai mult în zona profesională, nu consideram că am o problemă. După ce s-au întâmplat toate schimbările astea în viață, mi-am dat seama că, ok, apar niște lucruri în mine care ies la suprafață, sub o formă sau alta, cum mă descurc cu ele. Sigur că știam de, terapie și așa mai departe. Am stat destul de mult cu ele în mine. Momentul în care eu consider că am început să lucrez la asta a fost momentul în care am început să le verbalizez și să discut cu alții, cu altele. Cred că ăsta e un prim pas pe zona de echilibru. Să înțelegi că lucrurile din tine trebuie să iasă la suprafață. Apropo, că ne întoarcem la ideea cu comunicarea, așa scoate lucrurile. Și cred că în momentul acela lucrurile încep să se așeze, să se clarifice și dacă faci acest prim pas. Pentru că o să-ți dai seama că, ok, nu doar tu te confrunți cu asta, sunt atâtea alte persoane care se confruntă cu asta. În general, când începi să vorbești, oamenii împărtășesc de asemenea din ce simt ei. Dar ca să ajungem mai în concret, pentru că m-ai întrebat ce fac eu acum, mi-am dat seama că există din toate aceste bucățele de puzzle și pălării pe care le purtăm, există o esență, totuși un centru în care ești tu, ca ființă, da? Tu, așa cum te-ai dezvoltat din copilul de acum
aproape 40 de ani, de care nu trebuie să uiți și pe care trebuie să-l hrănești. Și trebuie întotdeauna să-i aloci timp, în primul rând să știi că este acolo și că are nevoie de timp pentru el, are nevoie de lucruri care îi plac, care pot fi lucruri spirituale, emoționale, materiale, de ce nu, acțiuni și așa mai departe. Ce încerc să fac și ce mă ajută foarte mult să mă echilibrez este să știu că am acest timp dedicat mie zilnic. Adică am, nu știu, o jumătate de oră, o oră pe care o folosesc doar pentru mine, nu pentru mine cea de la birou sau pentru mine cea de acasă. Și el se ocupă în vari moduri, fie, nu știu, printr-o ședință de relaxare, fie citesc ceva care îmi place, fie... Și e un timp pe care încerc să-l protejez. Ce mă mai ajută iarăși foarte mult e să-mi găsesc oameni cu care să am conversații cu substanță și cu valoare. Și din păcate, ăsta e un lucru pe care îl găsim tot mai rar. Adică suntem într-o societate care se duce într-o zonă de entertainment și superficialitate pentru că avem nevoie să refulăm. Iar zona asta de conversații meaningful, cum e și asta pe care o avem acum sau altele, o găsești foarte rar. M-am bucurat că am găsit asta în grupul pe care îl susțineți tu și Ana și mi se pare foarte valoros să ai acces la așa ceva. Pentru că știi, deși poate în zona asta, în bula noastră de corporate, dacă vrei, se discută despre asta, știi, se mai aduc diversi traineri, mentori, coach care să... În realitate, ele rămân la un nivel de teorie, iar oamenii nu au cumva ocazia chiar să se conecteze la un nivel profund unul cu celălalt, ba chiar evită. Acum, de când și cu pandemia și cu faptul că nu prea ne mai vedem nici față în față și nu mai legăm altfel de relații decât cele strict profesionale, e cu atât mai greu. Ce cauți, ce găsești în timpul ăla, de fapt? Pentru mine e o ușurare, o simt ca o ușurare. Și ca o formă de, nu știu, de libertate. În momentul ăla în care te conectezi tu cu tine, e de fapt un moment pur de autenticitate, știi, care, cel puțin pentru mine, mie mi-aduce foarte multă liniște, libertate, știi? Ok, ai și răsuflat sunt aici, acum. da, sunt eu, exact. Sunt eu așa cum sunt, nu mă judec, sunt ok, pot să fac și lucruri minunate, pot să și greșesc, dar, știi, I am enough, știi, expresia aia cu I am enough. Să fie ăsta antidotul presiunii despre care vorbeam puțin mai devreme? Nu e suficient. Cred că te ajută să te echilibrezi. Pe termen lung, cred că trebuie făcuți mai mulți pași. Adică te ajută pe moment, după care intri iarăși în vria asta de zi cu zi. Cred că până la urmă trebuie să și acționezi astfel încât să nu mai fie chiar așa o vrie, știi? La unele lucruri poate să renunți, la alte lucruri să înveți să spui nu, deci nu e suficient. Dar acolo cred că ține de, să zic așa, capacitatea fiecăruia de a-și prioritiza și de a se focusa pe anumite lucruri. Aici depinde de la caz la caz, nu cred că există o rețetă universală. Un aspect pe care cred că nu-l pomenim prea des așa și care te poate ajuta să ai o claritate e zona asta de misiune personală, știi? Odată ce te-ai conectat cu tine, să începi să te gândești, ok, care e rolul meu, care e misiunea mea, de fapt, ce îmi doresc eu să fac. Și cred că dacă ți-o clarifici pe asta, după aceea lucrurile încep să se așeze sau îți dai seama la ce trebuie să renunți, ce trebuie să pui în loc. Sună așa ca și cum, tu ai spus esență, ca și cum
momentul ăsta în care te conectezi cu tine, ești în centru de comandă. Și acolo ai posibilitatea să îți setezi și viziunea și să te vezi pe tine dincolo de piesele de puzzle și apoi poți să te duci în bucățile alea de puzzle și să acționezi poate diferit. La mine cam așa se aude când vorbești despre misiune și despre o decizie într-un moment de conectare cu tine și apoi o traduci în acțiuni zi de zi, în diversele piese de puzzle în care operezi, nu? Da, da. Ai nevoie de curaj pentru asta. Adică s-ar putea să ajungi la concluzia odată ce îți clarifici misiunea sau ce vrei tu cu viața ta, că una sau mai multe dintre bucățile de puzzle nu sunt aliniate și ai nevoie de foarte mult curaj ca să renunți, nu știu, să-ți dai seama la 40 de ani că jobul pe care îl faci de 20 nu e ce vrei tu, știi, e cu totul altceva și să ai curajul să o iei de la capăt. Eu înțeleg așa că tu te duci în spațiul ăsta doar al tău în care te conectezi cu tine și ai zis inițial că te echilibrezi. Dar la mine se aude că te echilibrezi, că îți accesezi resurse, ai vorbit despre curaj și deja în momentul în care vorbești despre misiune, pare că se întâmplă și o creștere acolo. Cum sunt diferite căutările tale de astăzi față de căutările tale de la 25 de ani? Ca să fiu sinceră, în primul rând, sunt căutări. Există. Da, cred că pe la 25 de ani eram mai mult la capitolul mers cu valul. Nu eram în zona în care, nu știu, să mă gândesc așa a la lung unde vreau eu să ajung. Era cumva oportunistic, adică, ok, am știut că vreau să plec din partea de tehnologie, tehnologie matematică real și să mă duc spre o zonă de uman comunicare. Aia a fost, să zic așa, o mică căutare, după care lucrurile mi s-au întâmplat. N-aș putea să zic că le-am căutat. Și cel puțin pe zona asta profesională, lucrurile mi s-au întâmplat. Eu sunt omul care am schimbat o singură dată jobul, și n-am avut foarte multe frământări pe zona asta în 20 de ani. Nu zic că nu vor fi, dar cel puțin până acum am mers cu valul. Deci o să zice că e o primă diferență. În primul rând, la momentul respectiv nu eram atât de conștientă că, ok, trebuie să am un plan pe termen lung sau o viziune pe termen lung. În momentul de față, însă, poate potențat și de faptul că sunt mamă și când ești părinte începi să te gândești la copilul tău, știi? Ok, cum o să se dezvolte el pe termen lung și ce fac cu el și hai să mă uit la mine în relație cu el și așa mai departe. Am început să explorez mai mult zona asta și să-mi dau seama unde trebuie să lucrez, cu ce și cum se traduce asta într-o viziune pe termen lung. Ești de acord să facem o plimbare? Facem. Nu o să ne mișcăm de aici. Okay. Nu o să ne ducem într-un loc, o să ne ducem într-un timp. Și vom călători în timp la un moment în care ești față în față cu tine la 25 de ani și te invit să-ți privești chipul și să-ți cauți privirea și să observi un pic care este energia și postura corpului și pentru că ai deja exercițiul de a te conecta cu tine, să te conectezi cu trăirile Oanei de la 25 de ani și cu așteptările de început de drum. Și
După ce ajungi în punctul ăla, care e un lucru pe care vrei să-l știe Oana de la 25 de ani? Cred că aș spune că e bine așa cum e. Să se bucure de ce îi se întâmplă, să trăiască fiecare zi la maximum și să aibă mai multă încredere în ea. Am vorbit până acum despre cum te conduci pe tine. Cum se traduce în afara ta tot ce mi-ai povestit. În relația cu ceilalți. În relația cu ceilalți, în relația cu echipa ta, în relația de cuplu, în relația ta de părinte. Mie mi se pare mult mai ușor să comunic cu exteriorul decât cu interiorul. Întotdeauna mi-a fost mai la îndemână. Aici, ce încerc să fac e să fiu cât mai prezentă, în primul rând, în relația cu ceilalți. Și, în al doilea rând, încerc să fiu cât mai autentică în comunicare și cât mai curioasă în legătură cu celălalt. Cred că dacă ajungi într-un moment în care cineva îți spune ceva, îți spune poate ce are pe suflet sau vrea să-ți atragă atenția cu ceva, e bine să încerci să-i dai spațiu și să-l încurajezi să vină către tine. Cam astea sunt cele două aspecte pe care cred eu că trebuie să le fac în toate relațiile de comunicare cu ceilalți. Deci partea asta de prezență și doi, curiozitatea și autenticitatea. Sau dacă vrei, curiozitatea autentică. Adică chiar vreau să te ascult, chiar vreau să știu ce vrei să-mi transmiți și chiar vreau să găsim o metodă prin care să putem să relaționăm ok. Mă interesează, nu? Da, exact. Mă interesezi, ești important, ce spui acum. Și asta încerc să o fac pe toate palierele. Sunt curioasă să aflu de la toți cei cu care intru în contact cum reușesc să stea în stare de prezență. Tu cum faci? Cred că, în primul rând, e zona asta de conștientizare la care trebuie să ajungi la un moment dat și să-ți dai seama că, până la urmă, știi, all we have is now, vorba cântecului. Eu încerc foarte mult, pentru că vorbim de obicei de relații cu ființe umane, să mă concentrez pe persoana respectivă, să-mi las lucrurile să-mi iasă din minte, să fiu ce-i drept, eu cumva natural sunt autentic curioasă și mi se spune că sunt un ascultător bun. Dar concentrarea pe momentul prezent cred că se face cu muncă, cu puțină muncă. Ai o fiică. Ce e important ca ea să învețe? Să aibă încredere în ea. Cel mai N-ai important. ezitat? Nu. Nu, pentru că, cum spuneam, comunicarea cu ceilalți și analiza celorlalți o fac mai ușor decât o fac cu mine însămi. Și e fată în societatea noastră care încă mai are de învățat cum să încurajeze fetele să fie fericite și să își găsească propria esență. Deci, clar, să aibă încredere în ea. Continuăm plimbarea? Continuăm. De această dată ești la aniversarea ta de 90 de ani. Din nou te invit să îți cauți privirea, să-ți cauți chipul, energia pe care o ai și postura corpului. Ai trăit o viață plină. Ești înconjurată de oameni care te iubesc, familie, poate nepoți,
prieteni. Și ei sunt toți aici pentru tine, să te onoreze pe tine. Și din nou te invit să te conectezi cu emoția pe care o trăiești la aniversarea ta de 90 de ani, cu seninătatea pe care experiența drumului pe care l-ai parcurs ți-o dă și ești față în față cu tine, care este un lucru pe care vrei să-l auzi de la Oana de 90 de ani. A fost bine. A fost o viață frumoasă și sunt fericită, ești fericită și totul e ok. Totul e ok. Oana, îți mulțumesc mult pentru deschiderea cu care ai venit în conversația noastră și despre prezență pe care nu doar o vorbești, o pui în fapte. Te-am simțit prezentă cu mine azi. Noi ne-am propus să descoperim ce înseamnă leadership pentru femeile lider într-un mod cât mai conversațional. Mi-am mai propus ceva cu interviurile astea, să aflu cum își definesc femeile cu care conversez leadership-ul. Ești de acord să ne dai prima definiție, dat fiind că ești prima invitată în conversațiile noastre? Ce e leadership-ul pentru tine? Pentru mine leadership-ul e capacitatea de a ajuta pe ceilalți să crească, să evolueze. Și e o capacitate pe care poți să o antrenezi, poți să o capeți în timp, poți să o ai bucăți din ele nativ. Dar cred că asta este definiția și e mereu în relație cu ce aduci tu pentru ceilalți și nu cum ești tu ca lider. Cred că sunt diverse feluri de a fi lider, dar esența cred că e în care e contribuția ta pentru ceilalți, cum îi ajuți pe ei să devină cea mai bună versiune a lor. Avem o primă definiție. Mulțumesc mult, Oana! Mulțumesc mult și eu, Teo!